Salutare și bun venit la primul meu episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm Free Fire. Am, cu contul meu, care m-a mai jucat. Și o să dăm niște meciuri. Și poate dacă mai avem tichete, putem să dăm și la ruletă. S-a băgat acest skin frumos. O armă nouă. Acest skin pe față și pe dat. Avem la incubator astea, nu avem niciun tichet. Skinul acesta pe nu mai știu ce armă era, dar este 90 de diamante. Avem pe gold acest skin, dar acest skin eu l-am colectat. Uitați-l. Și da, astăzi o să ne jucăm în 2-3 meciuri. Să ne jucăm pe un squad. Așa, un squad. Bun, avem aici pe shop de free. Aici, dacă nu știați, este puteți să dați că am intrat în meci. Bun, haideți să începem acest joc. Și mapă este mapă pentru așa ceva. Cu pistoale de spam. Da, eu mă știu juca și cu pistolul acesta, dar nu este indicat să juc pe mapa aceasta, pentru că dacă eu vin cu pistoalele astea două și voi aveți o să nu o să puteți să le... Știi că am îndurat cu încălcit. Ok. Ce mai țintă? Nu mai țintă. First blood. De ce? Nu am de cap, că nu mai am țintă, bă. Mi s-a defectat ținta. Am mai mie că se seme că n-așa pe să da. Eu să plec de aici, să dau un meci. Triple kill. Să dau un dans. Bun, episodul acesta nu o să fie așa de lung, 5-10 minute, cam atâta. Să ne luăm un Thompson pe mapa aceasta și mergem pe... Să-ți doi acum, exact ce. Da, avem petul acesta. Panda cu level de skin. Eu mă denzi. Intrăm. Am să juc pe ca să intrăm și pe acest cauciuc. Cred că o să mergem foarte aproape de baza lor și după aceea... am crezut că n-am sărit. Bun. Tu că Aolo. Am sărit. Da, am văzut pe aceea. Aolo. Băi, mi-a simțit ăla. Da, și ăla de acum imediat mă omoară. Uite, bă, ăla este. Acum atent. First blood. Nu fi bula mea. Ui, mamă. Triple kill. Trăița-și familia. Bun, așa, să vedem ce să ne. O să ne luăm un mag. Pe feratul nou și skin frumos, așa se potrivește frumos. Haideți să încercăm să... Mai avem 10 pentru asta, cred că... Thompson pe ei. Și dacă e de aproape, dați-mă asta, Thompson, și de aproape și de distanță este, dar eu mai mult îl folosesc pentru distanțe. Aolo! Gianluca și ține așa. Aolo. First blood. Cred că aveți sniper, n-are cum să-i trage așa de la distanță cu una de spam.
Da, avea sniper. Ce răscunosc pe ce avea, dar sigur pe sniper că altcumva nu ar fi avut. Opa! Bă, mie mi s-a dereglat ăstea, să spun de el. Poate aș fi prea mică Mi de s-a dereglat, uite mă, setările, mi s-au dereglat, bro. Așa mi-erau setările. Uite, mi s-au dereglat setările și n-am mai putut să dau capuri. Eu normal zvun pe capuri, după am să le trag headshot direct. Bă, ăsta e foarte important la mine. Double kill. Bă, că se știe juca. Trage un nu știu ce... Aoleu, și-a luat Thompson. Yes, bă... A păsat în bun cu Thompson. Aoleu, spate. Cam rău să avem un Thompson și un Thompson. Ar putea face, eu îi dau un add și un like. Triple kill. Am pierdut acest meci, este 1-2 pentru noi. Haideți să ne luăm de 1900 de bănuți, este mapă de sniper. Dar eu nu o să-mi iau un sniper, o să-mi iau ăsta sau ăsta. Uite, e foarte bun, dar nu am bani de ăsta. Nu. Să-mi iau iarăși Thompson, hai să-mi iau iarăși Thompson 400, pe unii nu merge. Desigur asta pentru o ciupercă de level 3. Bun, haideți să mergem. Din păcate nu avem nicio tigaie, nimica. Nicio tigaie, nu avem nici nicio katana, nici din păcate. Dacă vă întrebați de ce mi-a pus eu așa ăsta aici, ai mult acolo, pentru că hai mă de cap, aoleu, ești mult de cap. Aoleu. Bă, explică-mi First blood. trebuie să-mi dau un met repede, că le-am tras foarte mult damage cu un pump. Tras un pump de marfuri. Double kill. Am pus leva. Bă, pentru mine e foarte bine. Da, sunt cel mai bun, se pare că... E, da, numele meu este... Stai puțin să ne culori și de astea. Stai, când se pice... cascălă. Da, numele meu este acesta. Mami 1. Să vedem. Mă, nu vă stricați glanțele. Eu nu înțeleg pe ăștia săcă glanțele de Lela, încât eu o duc lipsă de glanțe când mă lupt cu ăștia. Nu știu, bro. Se pare că ei sunt mai profesioniști. Auzi? Hai să mergem mai încolo, că ne pot trage acolo. Eu am vrut să trec după meu. Ok, hai să mergem pe el. Trăița și familia. Aoleu. Double kill. Câștigați. În buia. Cam nu meci mi-a durat să fie. A durat 9 minute și 30 de secunde. Da, este un foarte mare caz. Dacă văd că apreciez foarte mult acest joc, nu înțeleg ce costă. Trebuie să mai facem puțin joc și asta. Mai facem episoade mai lungi.
E da, aici jos de tot la normal, aveți o cutie free, nu vă poate pica nu știu ce, cum ne faci 5 gold. Da, bro, dacă v-am mai zis odată, eu am bănuți aici. S-a susținut 5 lei pentru o schimbie mapă, 15 lei, vreau să bag la Căminelul Verde. Căminelul Verde. Nu știu cât o să mai... Nu știu cât oameni o să mai țină cu Criminalul Verde, pentru că nu cam mulți, mi-a dat deja înțelegere. Poate un pic diamante în loc de Criminalul Verde, dar eu tot așa pe Criminalul Verde, dacă îmi pică ăla, eu nu cum așa primi, pentru că... Dacă vă întrebați de ce nu l-am... Ce ai spus? Mă, de-aia am asta. Cam atât a fost episodul, primul meu episod de pe acest canal. Da. Ca să vă arăt că n-am schimbat numai pe fete, să ne vedem pe un max. Hai mai un max pe legendar. După mai 5. Avem părul acesta. Avem costumul acesta. Avem asta. Ce mai important asta. Asta nu l-am costumul, dar l-am ăsta. Tot. Da, tot. Da, bro, mie îmi place foarte mult jocul acesta, dacă faceți vouă. Asta l-am doar așa. Hai să ne facem și combinați. În fine. Era bine să am așa pantofi și că nu așa. Da, acolo a trebuit să-i dau asta. Asta și a dat să se ne pună mai rămâne în mână. Când pun asta așa, nu mă cum să spun. Și cam atât a fost episodul, ne-am și îndregat altcumva, am intrat la pe, la 80, mai avem doar undeva doar de da. Cam atât a fost primul meu episod. Sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut lăsați un like, abonați-vă și noi ne vedem data viitoare.